Se aud foarte bine indicațiile de la margine. Ce e bine, da, aici din prima Bușu, să vedem Clistei, intră în centru, Clistei șutează, gol! Panduri, minutul 25, un gol care poate că va însemna foarte mult pentru echipa gorjeană, dacă va reuși să construiască pe această reușită echipa lui Flaviu Stoican. Panduri Târgu Jiu. Pentru echipa noastră am pus numărul 20, Cătălin Clistei. Pasă foarte bună a lui Bușu, Ardean ieșit complet din joc, Daru vine târziu la blocaj. Excelent asistul lui Bușu și tot pe picior interior Clistei. A știut Flaviu Stoican să-și surprindă adversarul.